Nu. Am dat prima tură de tencuială peste toate florile alea de Rudbeckia. O mână care practic să creeze un strat suport pentru următorul rând de tencuială care să fie de nivelare. Pentru că, dacă o să vă uitați atent, sper să se vadă, uite, încă se văd liniile astea de metal cu care a fost prinsă florile, se văd multe dintre flori, suprafața nu este extrem de plană pentru că au fost zone unde, să ne găsim, nu văd, uite acolo poate, unde felul în care sunt puse florile ca să iasă triunghiul creează mici denivelări sau goluri sau umflături sau chestii de genul ăsta. Așa că acum că am terminat cu prima mână, o să vin cu a doua mână care o să ofere o suprafață cât mai plană posibil, care să fie ca strat suport pentru tencuiala finală. Tencuiala finală o să dau peste câteva săptămâni când o să fie cu adevărat uscat. Acum se vede că e destul de ud, sau nu știu cât se vede, dar vă spun eu că este ud, pentru că și stratul suport inițial a fost stropit, deci am udat bețele și tencuiala asta era destul de udă și plină de lut, deci a înghițit o grămadă de apă și atunci nu se va usca de pe zi pe alta. Bun, mai dăm acum a doua mână, cum am zis, de nivelare și hai să vedem ce putem să facem. O găleată cu tencuială, o găleată cu apă, bine fi pe aici în scară, ca să nu cadă în capul meu, sau de pe scară, mai bine fi în caz de față. Și vedem ce iese. Oare se vede? Uite, intervalul ăsta
și ăsta sunt proaspăt tencuite și poate că se vede că nu mai e niciun fel de urmă și pe măsură ce cobori se văd urmele de la liniile de sârmă, sper, sau se poate vedea aici lângă, side by side. Uite, o suprafață tencuită de nivelare, care mai urmează să aibă doar tencuiala finală și suprafața suport. Motivul pentru care peste asta mai adaug un rând este pentru că asta este o parte nisip și 3 lut, ceea ce înseamnă că o să crape, ceea ce evident nu vreau să se întâmple, dar ca să pot să umplu ușor și să se lipească bine, aplic acest strat, iar după aceea vin cu o tencuială care este 3 părți nisip și una pământ, astfel încât să nu crape deloc. Și după aceea vin cu văruială și asta este. No. Ați văzut care e treaba, hai să punem pe repede înainte și vedem ce iese. No, bun, am terminat-o și pe asta. A doua mână de tencuială e gata. Nu știu cât se vede în filmuleț, dar vă spun eu că e super șmecher. Pentru că la partea de jos am racordat cumva să nu mai fie un unghi, ci să fie o curbă. A trebuit să adaug mai mult lut. Și față de restul care se vede că încă nu a crăpat prea tare, aici a crăpat destul de mult și ca să nu pice de tot, am strivit înapoi tencuiala cu degetele ca să lipească la loc bucățile respective. Dar, pentru moment, mă opresc, pentru că stratul trebuie să usuce și e destul de mult și o întreagă cameră. Și mai am și alte treburi de făcut. Și atunci, hai să punem la loc camera și să vedem ce iese. Cam așa arată deocamdată. Vom vedea când ne facem timp să terminăm. Trebuiesc șlefuite toate grinzile astea de la rafturi și blatul de pe rafturi și toți căpriorii, dat văruială, reparat acolo tencuiala care să se conecteze cu ventilatorul, văruit și pereții. Am aici întrerupătorul care ar trebui să lumineze toate camera, lumine care încă nu știu cum o să arate, dar pentru moment am terminat, așa că ne vedem în episodul următor când nu știu ce o să fac. Vom vedea. Hai, pa și pe data viitoare!